pădurea tace și tu vezi cerul. Știi că niciunde pașii nu spun atât de multe. Ai vrea să fii aici, măcar o dată pentru o zi. O viață numai ei pot trăi pe o potecă, fără lumini și magazine. Oare în afară de tine, telespectator, pe care te purtăm pe poteci de ani de zile, ne mai aude cineva? Fiindcă e iată, la fel, o potecă și o casă cu un singur om și nicio așteptare. Suce Dumnezeu mira către mine, că singură și n-am pe nimeni și uite așa. Ce să fac? Fac numai cum pot, dar numai fac cum vreau, că nu se poate. Nu se mai poate. La anii ăștia, pe 74. N-am avut pe nimeni. N-am avut nici frate, nici surori, numai părinții am avut. Ei au murit, ia că acum a murit și soțul de 7 ani. A zis către maică mea, zice, ce n-ai mai făcut ori un frate, ori o soră? Aici, eu m-am destulit cu tine, dar aici văd că tu nu ai deloc. Nu, și cu vorba am rămas. Nu, ce să fac? Că dacă aș avut, poate că nu eram aici. Era bine, dar n-am avut. Apoi pe vremuri au fost oameni mulți. Au fost oameni destui, dar acum, nu, alții nu mai sunt. E loc, alții sunt plecați și uite așa. Aici numai eu și mai este unul acolo în colțul ăla. Banii dor, dar nu, ori se dor dacă nu-s oameni aici în apropiere. Acum ei sunt destui, dar nu sunt apropiere aici cu mine. Nu. Așa-i, dragii mei, n-am ce să fac. Și mai bine, și mai rău, și uite așa. De ce crezi că merg îndoită în două? Mă doare aici așa și mă doare aici de... Îmi vine să urlu câteodată. Am lucrat de când am trecut de 7 ani, am fost la lucru. Nu, de 7 ani. M-am mânat părinții, ba la ei, ba la dice, ba la... Nu, la de-astea. Te încălzești așa că te vezi că cum ești, becheac și bătrân și uite așa, te gândești. Nu. Neajabă să te mai gândești când ai fost tiner, că te nu mai ești, nu mai ajungi. Nu. Pensia. 15 lei. Nu. Nu. Cam ce poți să iei cu 15 lei pe o lună? Nu. N-ai ce să iei. Nu. Hai să iei, să zic așa, două pice, dar... Nu, mai trebuie lângă pită ceva. Mai trebuie. Că numai cu pita, nu. Nu prea poți. Nu, așa-i, dragii mei. Ce să fac? Poștare numai pentru mine nu vine până aici. Este o casă acolo, jos de tot. Nu, și pe poștariu vine acolo și îmi lasă pinzea aia acolo. Și apoi, nu, eu mai trimite pe câte care, bă. Mai vin. Ai dreptate să te grijești singură. Pentru tine, țara e mică. E om lângă om, singuri și ei. Numai așa vei înțelege de ce o țară mare lasă omul singur. Chiar dacă nu te aștepți, o să ne întoarcem. Iar când începi ziua așa, e greu să o iei de la capăt. Când cade zapada, aici nu mai pot să urci. A fost zapada cât gardul. De un metru și... Să fac nimeni mari și bat aici viscole mari și... E sus, e ideal.
tot timpul ne-a fost greu. Eu nu ne-a fost ușor niciodată. Să zic că ne-a fost ușor. Și a rămas aici. Și uite că aici sunt zi azi. Am tras în acasă, vai de mine. Bărbatul, tatălui copii, a murit la 5-6. Și eu am rămas cu ei mici, draga mea. Acasă, aici i-am născut, n-am fost la spital. Greu, nu fi fost ușor, dar păi... Mai poți rezista cât am suferit. Dar Dumnezeu ne-a dat putere și trece și prin grele și prin rele și prin bune. Și trece înainte, uite, anii ori trecut. Ce să facem? 72 fac în 21 noiembrie. Păi nu mai sunt, draga mea, numai trei familii, atâtea mai sunt. Sunt toate pustii. O vin timpuri foarte grele pe aici. Era școală, da, dar eu aici am făcut 4 clase. Erau oameni, chiar au fost 50 de familii când știu eu, bunica mea spunea că au fost 80 de familii aici. Păi de mine, mers am destul. Că pe jos am mers. Că pe jos, draga mea, am umblat, vai Doamne. Mai zic eu la copii, să am banii ea numai cât am alergat eu, păi... N-ați mai trebuit să munciți nici voi. Munciți mult și am alergat mult. De unde să am pensie? Nimic. De unde? Nu-ți dă nimic nici. Ce să-ți dea? Ce muncim eu din astea? La biserică merg când vine părintele. Vine o dată pe lună. Păi frumoasă a fost, dar pe acum tătă crăpată, tătă dărâmată, tătă ori vin, ori mai văst, ori că dau ajutor, că o să o repare, că-i păcat de ea. Când m-am născut eu, atunci lucra la biserică. Dumnezeu, El ne orânduie și ne dă la tot gândire, mulțumim lui Dumnezeu, sănătate. Că aia e mai bună ca toate. Și faci ce poți. Să n-ajungi omul chinuit, să trăiești chinuit, să chinui și copiii, să stea lângă tine, că ești slab, că ești neputincios. Cei care nu mai sunt au ridicat case și biserici, iar cei care au rămas au plecat. Să ne iertați că trecem și nu vedem, că venim și plecăm. Le luăm cu noi, biserica și muntele care o va înghiți, fiindcă tu nu ai fost în zadar. E o zi cu lumini ce ies din pădure. Atât și e destul să te bucuri. Din nou o potecă și omul ei. Lumina lui se adaugă celei de până acum. Tata e mort din 73, a câta e de atunci? Mama e mort în 96. Noi din 96 până acum am trăit viața singură. Trece câte o săptămână și nu te caută nimeni. Foarte grea singurătatea asta. Problema principală dacă ar fi curent electric. Dacă n-ai lumină cum vreo nopțile mari acum, tu să mai stai și fără lumină n-ai ce să faci. Mă mai plim și noaptea, ies până afară, dar de acum e cel mai greu. Că noaptea mai mare, nu poți să dormi toată noaptea. Cât cum am crescut, numai noi știm atunci. O trecut copilăria ca printr-un vis. Aveam mai mulți copii atunci, au fost 90 de familii. Ne dam cu sania prin zăpadă, ne băteam cu zăpadă. Am făcut școala acolo departe, cam 3 km jumate. Am mers pe jos și prin pădure. A 4 clase aici și până am completat 8 clase după ce am venit în armată. După acoștii nu m-am mai căsătorit și uite așa a trecut timpul până în ziua de astăzi. Parcă eu nu-mi vine să cred că cum a fost. Cea mai grea boală e, chiar dacă e sănătos, parcă
Eu simt așa izolat de lume. Aia m-am dorit să am o femeie cu întrebări și să ne putem înțelege cum am vrut să se legase. Și asta nu mi s-a întâmplat, că n-am căsătorit la timp. Că alea două, că mi-am vrut să le iau decedate acum. E atunci, opa, și a fost soarta mea. Asta a fost problema. Mă frământă mintea mea acum, că chiar așa a fost fără norocă, nu? A meu, dacă aveam o soție ca să am și eu, trebuia și o altă treabă și aici. Da? Continuă, mă frământă treaba asta e. De Crăciun era bine odată atunci când eram mai mult aici, când vedeau cu colina de la unul la altul și trecea. Trei zile faceam o petrecere, cum zicea atunci, jocul ficiorilor la Crăciun. Era trei zile. Acolo se strângea carne de pistac, cum vedeau cu colina, colaci. Și trecea timpul. Un muzican de aici la prestaca cu cete, revenea și trecea, a fost fain atunci. Cu mână mare tine, ce să mai meargă, ficiorii ăștia tineri nu mai sunt, că ei care au fost tineri vă pleca. N-are cum să-mi dea ajutor social. Nu. Asta e problema. Plătesc și acum impostul tu. Trebuie 400 pe an. Impostul pe terenul ăsta de aici și bani mari, casă și asta. Ala nu te poate scoti, că ai venit. Bă, ce venit am? Cu greu fac eu bani aici. Vând uite, un vițel, câte o vacă. Avem speranța la el și dacă până acum m-a ajutat, Dumnezeu mă va ajuta. Câte zeni mai dat de aici înainte. Să ne dădea ca să poți mergi pe picioarele mele. Și nu trebuie altă bogăție mai mare ca să văd și mintea să fie bună ca să știi ce să faci. Până mai poți umbla pe pământ. Vă mulțumesc eu dumneavoastră atunci, să vă aduceți Dumnezeu să mai veniți o dată pe aici, doate. Piște un an dacă veți mai găsi pe aici. Să mai puteți umbla și la alții care aveau nevoie de ajutorul dumneavoastră. Plecăm odată cu seara, dar ne întoarcem peste două zile, când nu ne mai așteaptă. Și ne primește în casa lui fără lumină. Nici n-am mai gândit la soare. Dacă am știu că nu mă caută nimeni. Uite, am dus lemne. Am băgat prunele în sac, am dus acolo și pregătire pentru ceva țuică. Asta am făcut-o astăzi. Nici n-am mai gândit la soare. Asta am aplinat lumina asta la turba, ne-a aplinat lumina în sufletul meu. Și în inima mea că văd că sunt și oameni care au credință în Dumnezeu și caută pe oamenii care am rămas. Și asta parcă mai dă puterea vieții mele. De azi știi, nu mai ești atât de singur. E bine și greu. Ce vezi, trebuie să te bucure. Dar după copaci, se ascunde timpul. Noi trecem pe lângă el, fără să știm. E bine, nu-i bine, trebuia pus să dea lungă. Facem autotreaba, nu trebuie. Păi ce, suntem aproape la familie. Trebuie să le farem un pic, uite, că noi nu am primit drumul de acces. Nu, că dacă nu vine nimic cu un utilaj ceva, bani, să cărăm ceatră, să știi cărat ceasă, sau un buldoz în idee. Dar cine? Asta e! Ce să facem, uite, că au făcut... Ce, cine e... să vie altcineva? Nu, bine, facem cum putem și nu ne rugăm de nimeni. Până va veni ajutoare, eu ne ajutăm noi între noi, altfel nu. Nu, numai cu elicopterul, zbul de finaia.
Impost plătim, nu ziceam. Acolo, hai, cum ne mai ia banii? E greu, dragii mei, dar ce să facem? Asta e viața. A fost cândva un cătun. Azi sunt doar familii. Ce sapă singure un drum. Ca să mai vină acasă copiii de sărbători. Dar eu, că eu te avem ea pe căruță și nu putem merge. Stăm aici izolați. Acolo-s două, aici-s patru, cinci, șase cu noi. Șase căsă. Rău s-o trăit aici, numai oamenii nu. Aici s-au născut și ce să facă, că o să steie. A fost mulți, foarte mulți, foarte mulți, de acolo din vale și până acolo sus, după dealul ăla, a fost numai căs. Și după aia aici în sat, a fost căs, vai de mine. Jos? Mai merim, eu mă duc pe jos, fac cei trei oare pe jos și patru. Nu poți merge eu așa cu bâta, merg încet. Ce să fac? E foarte rău. Cam greu că eu tot te hale departe, trebuie să mergi. De aici când pleci, trebuie să pleci o zi. Dacă mai găsești mașini, te mai aduce, dar pe drumurile grele și grele. Soartă pustiat oamenii, soartă dus în toate părțile. Am fata cu mine și juniorile când ies. Aceea cu mine. Ce să facă de aici? Ce să facă aici? Ați murit singur. Eu nu m-am născut aici. Soțul de aici, el s-a născut de aici. Sunt mai de 57 de ani aici. Nu, pe din deal în deal. N-a venit într-altul. Într-o deal, într-altul. Am trecut un deal și iară deal. Așa. N-am fost nicăieri. Ce i-a născut? Da. Singur, am fost cu soacra, ce singur, cu soacra. Nu am fost la spitale, nu, Doamne, am ferit Dumnezeu. Am pensie mai mică, de 5 lei, 50 de lei numai. Eu am suferit cu inima, cu tensiunea, cu pământurile am avut, cu ficata am avut, fost șapăt. Eu am făcut o țâră aia, să nu mor chiar de tot. Dar pe drept, pe medicamente, că fără medicamente nu poți trăi. În toată luna trebuie să dau 300-400, 40 de lei, cum să vine. Trebuie să le dau. Soțul a fost omul lui Dumnezeu. Era 20 de Crăciun, a murit. Fă fric, nija, ploua, nu știai ce fac, ce să... chiar atunci când l-a dus la groapă. Aci, la noi, așa e, în gradini, e cimitirul. Pusta, cred că. Eu că să păduresc toate locurile oamenilor, le mai lucră nimeni, nu mai nică. Da, ce să fac? N-ai cu cine nici mai sta de vorbă, nu-i niciodată să te duc oamenii. Ultima zi pe munte e cea mai lungă. Viețile se adună, potecile se amestecă între ele și crezi că nu mai e loc de încă una. Iar de acum tu știi că nu noi le alegem. Aici nu mai este nimeni, numai eu. Și părinții mei știi toți aici. Eu aici m-am născut. Încă eu acum pot o casă cu paie. Și o fură de lemn, așa, lucruri tărăcești de mult, bătrâni. Și eu sunt născut din 24 decembrie, din 36. Acum, la Crăciun, am 83 de ani, împlinit. Câteodată încep a plânge și... Mă gândesc la bătrâna mea. Am tras în cazul, Doamne, ne lume. Când se poate eu, mai bătrâni, îngropă-i. Apă după aia, copiii pe la școală. De-aia am rămas cu căsă negată,
din 61 stăcute. După aia, știi, ca fi bătrână, se răcă, s-a dus băbut de harnă, că zic cu mince, domn. Nu te mai crezi că m-am murit acolo la copii în pântru și acolo. Deja fac, uite așa, am pășit. Mulțime că am vrut și am trăit cu ea 58 de ani. Am fost și noi odată, tineri și tari, vai, că nu dorească nimeni singura tata, că-i foarte greu. Dar dacă ar fi un vecin, m-am făcut colo, până colo. Ce-ai mai zis, ce mai știm de vorbă, mă, vezi el, mă, mai lasă fum de la bătrân, sau o muri dracule, ce pot muri. Nu curie, nu, mă, să mă crescă, nu să te bagi în cap, să râd la bine de aia. Baterie de la mașină. Am păsit multe, doamnă, în viața asta. Așa, dar au trecut. Și prin bine și pe rău. Că nu, nu, au murit mai tineri ca mine, nu la ei. Și poți să-l trăi mai bine, mai nu. Am fost foarte deștept, așa de. Apoi eu de aici, apă în Alba Iule. Apă îmi punea bătrâna. Câte o fierbele, adică puneam, aveam cucuruz pe aici, avea ce cucuruz și trebuie. Și duceam, făceam multe mazăre, mazăre de mâncare. Dar mazărea e grea. Punea câte o fierbele, bătrâna, în spate și până în Alba Iule. Dar plecam noaptea de la 3, ca să ajung dimineața, de dimineața acolo în piață. Dar, după mi-a tras vestea, a tras aici pe roată și prin șură. Aia am luat de 3-4 ori eu, în chipul meu, să știi că nu a fost ușor. Dacă era greu să scopii, îmi separau, ia trecăm. Mă, dacă o făceam cu tâlneșul, băcădeam, era așa, așa e bine, dar... Apă, am scos cu geata bătrână și cu bătrânii mei. M-a adunat un bucuț, băi, că am avut casă cu paie, cum... Am tot adunat cu paie de zile. Apă, am pus pe geata bătrână cu firica. Așa, cu două mâneți, de scoteam cu un bebeu din părâu pe mai deasupra, de acolo, cu carul, ziceam. Da, aul, lasă, nu mai lasă Dumnezeu pe nimeni să mai fac așa. Foarte greu, foarte greu. Eu știu cum am pierdut o țără. Îți spune Dumnezeu, că n-aveam nici 5 bani. Și așa am 1.300.000. Am făcut armata la lopată, la lucru. Doamne, când văd un om, îi pot povesti și eu, că acum aș prinde pe Dumnezeu, nu-mi fi fost. Dumnezeu că din drag. Uite, dumneata nu mai mai vor de cum îmi spunea atunci, pierde acolo. Dar să mai veniți, să vedeți în soare, e mie, că mulul e mai mâna. La vara viitoare, sau când Dumnezeu puteți să veniți, nu numai pentru mine, poate că alte ocazii, pe alte câmpi, la alți oameni. Nu numai pe mine mă prindeți cu așa. Dar să vineți, Doamne, vă rog Dumnezeu să vă bucure și să mă ajute unde e mai greu. Și vă rog pentru Dumnezeu. E atât de sus că vede până departe orașe multe. Fiecare casă are lumina ei. Și aici e lumina, ai aflat. Dar nu se vede, fiindcă e doar în om. Și nu seara aceasta, ultima pe munte, e grea, ci cele în care vor rămâne doar luminile ce se văd departe de aici, din pădurea fără om.